Guys. Eu sunt Raul și nu uitați să apăsați pe like și pe butonul de subscribe. Uitați, după cum vedeți, eu m-am mai jucat, am 15 coroane și 1820 de trofee. Haideți să vedem ce este pe shop. O ofertă, mai multe oferte, steaguri, niște cutii și încă niște oferte. Aici spinurile. Și acum să dăm o tură. Mergem pe la apă. Bun, bun. Acum sărim și ne dăm cu topogane. Momentan suntem la mijlocul playerilor. Bun. Da. Așa. Sărim. Mamă, ce era să mă duc jos. Să mergem la urmă. Bun. Ne calificăm? Nu ne calificăm. Ba da, stați. Am făcut o greșeală, am dat băgeam. Da, și când îi dai, trebuie. Da, nu ne calificăm. Ba da, ultimii ne-am calificat. Avem un noroc imens. Bun. O hartă cu o navă de luptă. Mamă. Ne-am calificat. Mamă, ce bine. Deci întotdeauna, când pică harta aceea, trebuie să stai pe spate. Dacă vrei să te califici. Bloc, deci ultima rundă. Sărim aici. Bun. A venit țepii. Mamă.
Am sărit printre. Așa, pe aici. Nu. Bun. De acolo era să cad, Și aici, dacă nu săream. Bun, așa. Bun. Da. A murit. Păcat. A murit. Avem de la Stumble Pets un cadou. The End. Ok. Mulțumim. Stați un pic. Poate să cumpărăm din Stumble Pets astea? Nu cred că are rost. Nu cred. Mai dăm o tură. Cu domnul de chimie. Nu. Cu domnul de pe navă. Dar seamănă și cu cineva de chimie. Cu cineva cine face experimente. Bun. M-a lovit acolo. Stați un pic. O schemă doar. Mergem pe aici pe lângă, nu pe acolo. Pe aici e mult mai rapid. Așa. Bun. Dacă vreți atunci când vă jucați, puteți face unele scheme care le fac și eu. Ni se alege harta, a doua hartă, haide, ni se mai încarcă o dată. Eu o să revin dacă nu se mai încarcă și o să revin. Până la urmă mi-a dat o eroare și nu am putut să ne mai jucăm, dar mai dăm o tură, nu-i nicio problemă. Bun. Mamă, cât au specială. Momentan suntem pe la mijloc.
pe la player. Nu merge că nu am reușit să sărim. Așa. Bun. Și așa. Aproape am ajuns la final. Aproape suntem la final. Bun. Un taunt și ne-am calificat. Bun. Suntem primii, ne-am calificat primii. Bun, și acum urmează ultima rundă. La Valent. Sărim aici. Sper doar să nu mă împingă playerii. Sau să nu-mi dea un emote special. Nu. Bun. Bun. Așa. Bun. Sărim aici. Nu s-a încă. Nu sunt prea sigur. Bun. Așa. Am rezistat. Deci, am rezistat. Nu cred că are nimeni de aici emote. Știți? Mamă, cât suntem pe o cracă. Mamă. Cred că luăm o coroană. Prima oră când rezist atât de mult. Am luat coroana. Aici va trebui să închei video și cu voi a fost Raul și nu uitați să apăsați pe butonajul de like și cel de subscribe. Salut!